Și alături de dumneavoastră, o să vă rog să vă spun și un moment de reculegere. Vreau să ne amintim pe Silviu Procopiu, pe Bela Ribner, pe Marin Dumitrescu, pe Adrian Spopa, pe Adrian Cernea, Nicolae Cosmescu, Viorel de Cuseară, Adrian Borțică, Jean Pescaru, Petre Cojucaru, Rudi Fansali, Alexandru Tămășescu, Victor Pop, Codruț Ștefănescu, Leontin Ioșac sau Bela Saroși. Vă rog să păstrăm 30 de secunde de reculegere pentru acești dragi prieteni și colegii noștri care nu mai sunt dintre noi. Vă mulțumesc frumos! Înainte să închei, vreau să vă mai spun un lucru de care mă bucur foarte tare plimbându-mă prin foaier, înainte să începem. Am văzut foarte mulți copii. Copii care participă, copii care vor fi premiați în seara asta, dar și copii care au venit alături de părinți și care încă poate sunt prea mici să înceapă să facă acest sport. Și pentru asta vreau să vă mulțumesc. Vreau să vă mulțumesc că vă educați copiii în cultura sportului acesta, că tot mai mulți dintre noi continuă acest sport și că arată extrem de bine din acest punct de vedere. Avem mulți juniori și mulți dintre cei care vin din urmă, care ne asigură că lucrurile vor fi bune în continuare. Drept pentru care vă mulțumesc, să avem o seară frumoasă și aș vrea să marcăm începutul acestui moment, rugând-o să ne spună câteva cuvinte pe excelența sa, doamna Alina Gorghiu, președintele interimar al Senatului României. Mulțumesc tare mult! Noi am emoții. Eu sunt obișnuită să vorbesc altui tip de public, dar să știți că pentru mine motorsportul este pasiune. E pasiune și șampanie multă la final, așa cum am văzut la televizor, dar în principal pasiune, motiv pentru care dați-mi voie să vă felicit pe toți pentru acest minunat eveniment. Să vă spun că Noris este unul dintre argeșenii cu care eu mă mândresc, care a reușit să facă din această federație ceva foarte, foarte vizibil și mi-aș dori să multiplicăm genul acesta de viziune de manager în foarte multe federații, acolo unde e nevoie de o îmbunătățire. Aș vrea să vă spun, vorbind despre pasiune, că undeva în sală se află, sper, nu l-am văzut, dar sper că se află un alt prieten de-al meu, Mihai Leu, și pentru că vorbeam de pasiune, el a fost unul din exemplele
care pe mine m-a inspirat de-a lungul timpului atunci când a venit vorba de reconversie în sport. În 97 a fost campion mondial la box, pentru ca în 2003 să devină campion național la raliuri. Și uite așa, sportul practicat, indiferent de sport, înseamnă pasiune, înseamnă răbdare, înseamnă ambiție, înseamnă emoție atunci când se intonează imnul României, înseamnă comemorarea colegilor pe care i-ai pierdut, dar care au fost buni, și înseamnă la final și satisfacția victoriei. Și da, generează modele sportul, reprezintă branduri de țară, sportivii, dumneavoastră sunteți branduri de țară, însă eu, ca femeie, astăzi am o obligație pe care, sigur, o înțelege 52% din populația României, aceea de a vorbi și despre femeile din acest sport. Automobilismul românesc are femei foarte puternice. O să vă dau câteva exemple, lista fiind, desigur, mult mai amplă, dar înainte de aceasta o să vă spun un lucru pe care ar trebui să-l învățăm și noi în România, de la clasa politică până la ultima activitate pe care o facem. Pentru că, de exemplu, la Olimpiada de la Tokyo, 48% dintre competitori au fost femei. 28 din 33 de sporturi au avut paritate de gen în ceea ce privește numărul de medalii. Ca atare, gândindu-mă la aceste numere, am să vă spun că femeile de excepție din automobilismul românesc sunt o listă relevantă. Îmi cer scuze că o să menționez doar câteva, pentru că sunt sigură că o să doriți să lăudați și bărbații după. Dar n-am cum să nu spun numele Cristiana Opra, prima femeie pilot din România la Campionatul Mondial de Raliuri, Laura Savu, președinta Comisiei pentru Femei înființată în 2019 de Federația Română de Automobilism Sportiv, aceeași Laura Savu care organizează și Women Rally, singurul campionat destinat exclusiv femeilor, tânăra și excepționala speranță automobilismului, Natalia Ghiosa, prima fată din istorie care a reușit să câștige locul întâi la campionatul european de drift, atât la băieți cât și la fete. Și abia aștept să o văd anul viitor pe Alina Dumitru. Am văzut-o afară la poze. N-am apucat să fac o poză cu dumneavoastră, dar m-am spus că o să vă povenesc la microfon. Campioană mondială la judo, care va participa anul viitor la Women Rally. Și lista, sigur, doamnelor, domnilor, poate continua, dar eu am decis să mă opresc aici pentru că, da, se poate și sunteți cu toții o sursă de inspirație pentru mine. Domnule președinte, stimați organizatori, vă urez o seară deosebită. Succes! Mulțumim, excelență! Vă invităm să ne rămâneți alături, pentru că urmează unul dintre momentele cheie ale acestei gale a campionilor, primânarea distințiilor de maestru al sportului pentru sportivi reprezentativi, pentru motorsportul românesc. Unii dintre ei au deja o viață închinată a acestei pasiuni, alții mai tineri au ajuns deja la niște performanțe uriașe. De 10 ani de zile această distinție nu a mai fost acordată, așa că numărul sportivilor care vor primi este mai însemnat ca niciodată. O rugăm așadar pe excelența sa, doamna președinte interimar a Senatului României, Alina Godiu, să ne rămână alături pentru a participa la înmânarea acestor distinții aparte. Da, și când vine vorba de maestria sportului, începem cu cei mai experimentați dintre aceștia și ne-am dorit să invităm pe scenă alături de noi pe Gheorghe Barbu. El este cel care deschide lista maestrilor sportului. Domnia sa va veni alături de noi și rugăm pe următorii să se pregătească. Cum domnia sa
este plecată din țară, Dacian Banca ne va ajuta cu ridicarea acestui premiu, de asemenea un nume de legendă al automobilismului național. De asemenea, ne-am fi dorit să mai avem printre noi și pe Sorin Țențu, ce va fi reprezentat aici de către Ciprian Țențu, pe care îl așteptăm alături de noi. Și, bineînțeles, ne-am fi dorit să-l avem și pe Dan Mărgescu, reprezentat de către Monica Mărgescu și îi așteptăm pe rând alături de noi pe Viorel Obrejan, pe Dan Necula, pe Heinz Göllner, pe care ne-am fi dorit să-l avem aici, însă Leo Cazacu, mecanicul alături de care acesta a început, va veni pe scenă pentru ridicarea distinției, pe Radu Gheorghe, pe Ion Mihăilă, pe domnul Valentin Nemțanu, pe Mihai Alexandrescu, e bine că trebuie să-i urăm și la mulți ani pe această cale și îl așteptăm alături de noi, pe Dan Minișteanu și o prezență de ultim moment anunțată aici în desfășurător. Este vorba de domnul Florin Luță. Mulțumim excelenței sale, doamna Alina Godiu, pentru susținere. Președintele Federației are pentru dumneavoastră un semn al aprecierii noastre. Cupele sunt cele care ne oferă cel mai bine performanțele noastre și ne-am bucurat să aveți una ca și ceilalți și să o păstrați și să vă aduc aminte de ceea ce înseamnă automobilismul românesc. Mulțumesc tuturor, șampania o dau eu după. Mulțumim frumos! Stimați domni, cu siguranță ați văzut că acest moment de decernare al premiilor pentru maestrii sportului se întâmplă destul de dificil prin modul în care se ajunge la scenă.
Eu vreau să vă mulțumesc pentru toată activitatea dumneavoastră în primul rând. Vreau să îmi cer scuze pentru că nu reușim să facem momentul mult mai repede, dar eu cred că ceea ce e important și ceea ce trebuie să rămână pentru fiecare dintre noi este că acești domni care sunt aici sau reprezentanții ai celor care n-au mai putut să fie alături de noi, unii din păcate pentru că chiar nu mai sunt alături de noi, reprezintă borne ale sportului românesc. Vă rog frumos, aplauze pentru acești domni extraordinari. Și Ștef, cred că putem să mergem mai departe. Vă rog, cu următoarele premii și cumva aș vrea să vă rog, cei care știți că urmează să primiți aceste distincții, să fiți pregătiți să ajungeți în zona scenei, în așa fel încât momentul să se întâmple mai fluent și mai funcțional. Susținerea din partea Ministerului Sportului și ulterior a Parlamentului României a devenit din ce în ce mai importantă și suntem onorați să îl avem alături de noi pe unul dintre marii susținători ai sportului românesc în general și în mod special al automobilismului. Așadar, îl invităm pe scenă alături de noi, în aplauzele dumneavoastră, pe domnul Bogdan Matei, senator, președinte al Comisiei pentru Sport din Senatul României și sportministru al sportului. Bună seara și bine v-am găsit! În primul rând este o onoare, dar și o mare bucurie pentru mine să fiu pentru a patra oară în mijlocul dumneavoastră. Vreau să vă felicit pe fiecare în parte, să vă felicit, domnule președinte, pentru tot ceea ce realizați în sportul românesc. Federația dumneavoastră a crescut foarte mult. A crescut de la an la an. Aveți tot mai multe cluburi și tot mai mulți sportivi ce aleg astăzi automobilismul sportiv. Sunteți o federație plină de acțiuni. O federație ce, așa cum spune un imn al unei echipe titrate din România, sunteți peste tot acasă. Dumneavoastră, automobilismul din România, sunteți peste tot acasă. Puneți pasiune în tot ceea ce faceți. Iar rezultatele n-au întârziat. Tot mai mulți oameni vă privesc. Tot mai mulți oameni vă iubesc. Tot mai mulți oameni vă apreciază pentru tot ceea ce faceți. Sunteți tot mai profesioniști. De ce? Pentru că înregistrați de fiecare dată timpi tot mai buni în cursele dumneavoastră. Federația dumneavoastră are un viitor foarte frumos. Dar pentru asta aveți și o obligație. O obligație pentru copiii noștri. Pentru copiii noștri ce dumneavoastră ați devenit un model. Să continuați în aceeași echipă și în aceeași cursă. Stimate domnule președinte Norris Măgean, dragă Norris, îți doresc să conduci această federație mulți ani de aici încolo. Să o conduci cu un pumn de fier într-o mânușă de catifer. Pumnul de fier să-l folosești în spargerea zidurilor ce vă vor sta în calea performanței. Iar catifeaua să o întinzi de fiecare dată în fața celor care scriu zi de zi istoria automobilismului românesc. În final, la mulți ani România, la mulți ani români, la mulți ani automobilismului sportiv. Vă mulțumim, domnule senator, și ce alt moment mai bun
vorbind despre istorie, puteam să găsim decât continuarea înmânării, ei bine, acestor decenări de maestri ai sportului. Vă invităm să rămâneți alături de noi pentru oferirea acestor distincții și invităm pe scenă alături de noi pentru a le primi pe Cătălin Nicolaescu, vicepreședinte de astfel al Federației Române de Automobilism Sportiv. De asemenea, îl așteptăm și pe una din legendele vitezei în coastă. Este vorba de Lucien Hora. Îl invităm pe scenă alături de noi, trecând la raliu și pe turul campion național Bogdan Marișca. Și, bineînțeles, și pe navigatorul său de atâția ani de zile, Sebastianito. Rămânem dedicați și piloților de raliu, ce ulterior au devenit și tătici de sportivi foarte, foarte talentați și invităm alături de noi pe Horațiu Savu. Și cum tot am vorbit de junior, pe această listă de sportivi distinți, îl avem și pe președintele Comisiei de Juniori, de asemenea pilot ce a alergat în campionatul național de raliu, Edwin Kelly. Ne întoarcem din nou către Reșițeni, ne întoarcem către viteza în coastă și invităm alături de noi pe Mircea Pădurean. Nu puteam să nu avem alături de noi și pe unul din cei mai valoroși navigatori pe care România i-a dat vreodată și haideți să-l primim pe Dorin Bulbea. De asemenea, un alt nume care a scris istorie, citind din caietul de dictare a navigatorului, este Flavius Câmpeanu. Nu putem uita nici de actualul vicecampion național de raliuri din postura nenavigator și de asemenea un copilot cu foarte multă experiență. Este vorba de Bogdan Iancu. Și ultimul, dar cu siguranță nu cel din urmă, campion mondial de box, campion național de raliuri, campion național de viteză în coastă. Haideți să-l primim alături de noi și pe Mihai Leu. Pe Mihai am observat eu că acum s-a ridicat din loc și l-am luat prin surprindere. Probabil că nu se aștepta la această surpriză, glumesc, bineînțeles. O să apară imediat pe scenă. Iată, doamnelor și domnilor. Sportivul care a făcut atât de multe pentru România, care a făcut atât de multe pentru box și care, iată, din această seară este și maestru al sportului în automobilismul românesc. Aplauze, vă rugăm încă o dată pentru
Horatiu Samuel, Michele Timincea Păturan, Dorin Vulpea, Claudiu Cârteanu, Bogdan Iancu și Mihai Rău. Vă mulțumim! Vă mulțumim, domnule senator Bogdan Matei, pentru susținere. Președintele Federației are mică recompensă. Știu că deja sunteți obișnuit, încet strângeți cam la fel de multe cupe cât am și eu din competițiile de acum 10-12 ani, dar cred că o cupă frumoasă, care este identică cu cea a sportivilor noștri, nu strică niciodată și sper să o păstrați în biroul dumneavoastră. Vă mulțumim pentru ce faceți pentru automobilismul sportiv românesc. Vreau să fac și eu, îmi faceți și dumneavoastră, că îmi place tare mult. Susținerea reciprocă și relația bună cu Parlamentul României au fost mereu obiectivele Federației. Avem plăcerea să o avem alături și pe doamna Oana Țoiu, deputat în Parlamentul României, președinta Comisiei pentru Sport din Camera Deputaților, căreia îi mulțumim pentru prezență și o invităm să ne adreseze câteva cuvinte. Este o onoare să fiu aici, să vă transmit atât mesajul Comisiei pentru Stimulare și Sport din Camera Deputaților, cât și al celor doi vicepreședinți, Tudor Pop și Vasile Cârtea. Pentru că dacă pe lângă punctul de fier de care vorbea domnul președinte Bogdan Matei, vreți să alăturați și dezbaterea parlamentară și soluțiile legislative, suntem aici alături de dumneavoastră într-un efort transpartinic de care cred că am dat dovadă în această sesiune parlamentară. Dar am emoții să fiu aici și dintr-un motiv destul de personal. Fetele mele sunt mici, au 6 și 7 ani și le citeam de seara dintr-o carte care se cheamă Povești de a dormi copii pentru fetele mele. Una dintre povești fiind a primei femei frumos din lume și țin minte că atunci în descriere apărea asta ca o raritate și ele s-au înfruntat la mine și mi-au spus, dar noi pe șosea am văzut foarte multe șoferițe și nu toate așa de ca tine. Așa că mă bucur foarte mult în momentul ăsta când se uită copiii la voi, indiferent dacă sunt fete sau băieți, se uită la modele pe care le pot urma și asta este valabil în atât de multe sporturi. Și nu doar copiii se pot uita la voi ca modele de urmat, și noi ca politicieni și ca români. Pentru că realitatea este că viteza cu care se mișcă acum lumea, viteza cu care se mișcă lucrurile și acasă, cer o experiență pe care voi sunteți printre puținii care au. Diferența între ambiția unui profesionist și teribilism. Diferența între o competiție cu o viteză năucitoare în care ambiția e să fii tu mai bun, nu să greșească altul lângă tine, pentru că mereu riscurile sunt foarte mari. Cultura asta pe care o aveți și care se observă cu ochiul liber între voi, de a onora și a celebra istoria, dar într-un fel în care de acolo se trag rădăcinile pentru ambiții pentru viitor, nu doar ca un refugiu. Cred că toate aceste lucruri sunt lucruri pe care avem nevoie să le învățăm foarte repede de la voi, ca politicieni și ca români. Și vă mulțumesc tare mult pentru lecția asta continuă, într-un spațiu în care e nevoie din ce în ce mai mare de modele și sunt reste din ce în ce mai mici în care ne poate să fie zărite fără a fi contestat. Iar sportul este locul în care, în vârful ierarhiei, se află. Vă mulțumim pentru susținere, doamnă deputat Țoiu. Vă invităm să rămâneți din nou alături de noi pentru a ne ajuta cu înmânarea distincțiilor de maestru al sportului și cum tot vorbeam de istorie și de oameni care scriu istorie, vreau să-l invităm alături de noi pentru, de asemenea, decernarea titlului de maestru al sportului pe sportivul ce ne-a reprezentat pe plan european și mai mult a obținut al 7-lea titlu de campion național de raliuri. Haideți să-l primim pe Simone Tempestini! Ne-am fi dorit foarte mult să-l avem printre noi și pe Adrian Răspopa, cel ce devine astăzi maestru al sportului post-mortem și acesta va fi reprezentat pe scenă de către soția sa, Luiza Mincu Răspopa.
Rămânem în lumea raliului, rămânem alături de acești colegi atât de frumos și le așteptăm alături de noi pe showman Valentin Pocișteanu! Echipajul în care aleargă Vali Pocișteanu este un model de colegialitate, deoarece de la începutul carierei Vali aleargă alături de același copilot și haideți să-l primim alături de noi pe Dan Dobrec! Facem trecerea din nou către traseele montane și unul din oamenii care aduceau cele mai puternice mașini și care mi-au însuflat poate personal pasiunea pentru motorsport, ei bine, este Paul Andronic! Iar acum facem trecerea către un sportiv care este și navigator și pilot în campionate diferite. Haideți însă să-l primim alături de noi pe Marc Banca! Și până când sosește imediat aici Marc alături de noi, ei bine, ceea ce vă spuneam, continuă mai departe și urmează să primim alături de noi pe campionul național de viteză în coastă, pe trasee scurte și un pilot ce a făcut trecerea către raliuri. Haideți să-l primim pe Bogdan Kuzma! Până în momentul în care sosește Bogdan alături de noi și le așteptăm aici, e bine, mergem către navigatorul alături de care Mihai Leu a obținut titlul de campion național de raliuri. Haideți să primim pe Ciprian Solomon! Da, și România a avut de asemenea reprezentanți în campionatul mondial de raliuri pentru juniori. Îl avem deja pe scenă pe Simone Tempestini, însă în această listă frumoasă și foarte scurtă, ei bine, este prezent și Raul Badio. Alături de Raul, la începutul acestei aventuri mondiale fantastice, e bine, s-a aflat un alt copilot de valoare al automobilismului sportiv și vreau să primim pe scenă alături de noi pe Gabriel Lază! Da, și nu puteam să încheiem această serie fără unul din numele sinonime cu ceea ce înseamnă disciplina raliului. Așadar, îl așteptăm alături de noi pe Daniel Ungur! Felicitări tuturor și mulțumim doamnei Ioana Țoiu, deputată în Parlamentul României și președinta Comisiei pentru Sport din Camera Deputaților pentru susținere. Președintele Federației are pentru dumneavoastră un semn al aprecierii noastre.
Vă mulțumim frumos. Mai am aici o datorie. Luiza, ai multe de făcut în ceea ce urmează și trebuie să le faci. Iar noi te iubim și toată dragostea și aprecierea pe care am avut-o pentru Adi, vreau să o ducem cu tine mai departe. Noi vom continua și cum buna relaționare cu Ministerul Sportului a fost mereu o prioritate, avem onoarea să îl invităm alături de noi și pe domnul Flavius Siroc, secretar de stat al Ministerului Sportului, căruia îi mulțumim pentru prezență și pe care îl așteptăm să ne adreseze câteva cuvinte. Da, o sală foarte frumoasă, un eveniment deosebit. Sunt emoționat să vă vorbesc astăzi și o să încep cu o mărturisire. L-am cunoscut pe Norris recent, dar este un om de o energie atât de vibrantă, un om care când se uită în ochii tăi știe să te convingă, un om care transmite atâta pozitivism, încât a reușit să mă convingă pe mine să vin de la Craiova, de ziua fetiței mele, care azi face 4 ani. Să urmeze Nu sunt un părinte de natural, n-am lăsat-o singură, am luat-o cu mine, iar e la București aici și ne ducem mai pe seara la Luminițe. Dar pentru dumneavoastră și pentru că m-a convins domnul președinte, mi-a schimbat acest program. Federația noastră este într-o continuă creștere. Vorbește și statistica de la sine. Nu trebuie să vă spun dumneavoastră ce faceți. Se vede cu ochiul liber. Se vede chiar și în salturile dintre aceste gale, ca nivel de premianți și nivel de participare, la an. Iar întreruperea aceasta de 3 ani face cu atât mai mare să fie mai mare plăcere vederii. Este un sport care nu e pentru toată lumea, dar este un sport pentru aceia pasionați, dedicați, care știu să dea totul pe teren, între ghilimele. E un sport pe care poate nu și-l permite toată lumea, e un sport costisitor, dar care pe lângă bani costă energie multă, pasiune multă. Am prieteni care practică acest sport și de fiecare dată când vorbesc despre asta se transfigurează. E un alt fel de sport, un sport care nu poate fi explicat decât din interior, prin trăire, prin efervescența, prin pasiunea lui. Iar domnul președinte aici de față e un exemplu foarte bun să vă reprezinte și să ducă mai departe munca pe care o face cu atâta pricepere. Îmi place la sportul dumneavoastră că transmite și mesajul României mai departe. Este un sport care, iată, atrage și atâția străini din competițiile noastre interne. E un sport care lucrează în același timp la soft power-ul României. E un sport cu care putem să ne mândrim. Un alt mare plus, v-am spus, am o fetiță, mi-a făcut și discursul doamnei președinte Alina Gorghiu. E un sport foarte inclusiv. E un sport în care bărbații și femeile se luptă de la egal la egal. E un sport foarte frumos, inclusiv din perspectiva aceasta. E un sport care face un act peste timp, peste generații. Poate fi început de la vârsta de 4 ani și poate să nu înceteze niciodată în viața unui sportiv. Da? E în același timp un sport care, iată, avem exemple în sală
de mari succese de reconversie profesională, să zic așa, în sport. Atunci când cariera sportivă dintr-un anumit sport se încheie, poate începe o carieră sportivă foarte frumoasă și la nivel de performanță în automobilism. Am enumerat numai câteva dintre calitățile acestui sport și nu vreau să mă monopolizez discuția, dar vreau să vă mulțumesc pentru șansa de a fi astăzi între dumneavoastră. Mă simt onorat și vă asigur că, din punctul meu de vedere, veți avea tot sprijinul Ministerului Sportului în tot ceea ce pot să vă sprijin. Sunteți o federație frumoasă, meritați tot sprijinul, aveți un președinte destoinic, vă urez tot succesul. Numai bine. La mulți ani! Vă mulțumim pentru prezență, domnule Sirov, la acest eveniment Festival Fras și, bineînțeles, vă invităm să rămâneți alături de noi pentru lumânarea distincțiilor de maestru al sportului. Așadar, alături de noi, din nou, de pe traseele montane, îl așteptăm pe timișoreanul Alexandru Crepelca! De asemenea, fratele său a fost mai devreme aici pe scenă și îl invităm alături de noi pe navigatorul Iulian Nicolaescu. Rămânem alături de copiloții valoroși pe care, ei bine, România i-a dat în competițiile sportive și îl invităm alături de noi pe Silviu Moraro. Mergem și înspre sportivii de la off-road, oamenii care cel mai probabil ajung în zonele în care nu reușește să ajungă aproape nimeni și vreau să îl chemăm alături de noi pentru oferirea acestei distincții pe omul ce tocmai a devenit campion la extrem din postura de pilot. Este vorba de Andy Vișoiu! Ei bine, m-am bucurat aici din fiul lui Andy, este vorba de Teo, a preluat ștacheta de la cel ce este Claudiu Peștean, când vine vorba de categoria extremă off-road-ului național. Și așa cum vă spuneam și mai devreme, îl așteptăm alături de noi și pe Teodor Vișoriu! Da, și facem trecerea și către compiloții campionatului național de off-road și îl invităm alături de noi pe Cristian Graveț! De asemenea, îl așteptăm alături de noi pe scenă și pe Marius Pop, sau Mau, așa cum știm noi. Iar ultimul, dar cu siguranță nu cel din urmă, este Laurențiu Dobrică.
Mulțumim, domnule secretar de stat, mulțumim, mai fi nouă răspunsuri. Domnule Flaviu Sirot, mulțumim pentru prezență. Președintele Federației, Luis Mărgeanu, vă recompensează pentru această dedicare în pasiunea noastră comună, a sporturilor motor. De emoții mai devreme am uitat să menționez două nume care pun număr la binele sportului românesc. E vorba de doamna președinte Oana Tsoiu, președinta Camerei Deputaților, cu care colaborăm foarte bine în plan parlamentar și, bineînțeles, și domnul președinte al Comisiei Senatoriale, domnul Bogdan Matei. Vă mulțumesc! Vă mulțumim, domnule secretar de stat. Felicitări colegilor noștri care, iată, au primit titlurile de maestri ai sportului. Un titlu extrem de important, un titlu care, pentru că nu a fost decernat de 10 ani, iată că a fost destul de numeros, programul nostru s-a cam lungit, dar meritele celor care au primit aceste titluri sunt extrem de importante și vreau încă o dată să-i felicit pe toți. Și nu înainte de a merge mai departe, cred că mai sunt niște persoane importante care trebuie premiate și care sunt alături de noi în sală, pentru că oare cum putem să privim înainte dacă nu știm de unde venim? Vă rog. Noris, ai pomenit nume importante ceva mai devreme, Elisabeta Lipă. Nu putem să nu invităm în scenă pe multipla campionă mondială și olimpică la Canada. Și este momentul în care eu trebuie să-mi cer scuze, doamnă președinte a Federației de Canotaj. Stimată doamnă, vă mulțumesc frumos că sunteți alături de noi. Am dorit foarte mult să fiți alături de Monica Iagăr acolo și alături de maestru Ovidiu Panță-Dărică. De aceea am omis și am făcut greșeala de a nu vă pune aici alături de noi în primul rând și ați făcut așa un pic un tur de operă până când ați ajuns aici. Îmi cer scuze, este vina mea. Bună seara și îți mulțumesc, Noris, că mi-ai dat ocazia să fac puțină mișcare, pentru că întotdeauna mișcarea face bine, așa că vă recomand să pui pe premiant să vină din spate, să facă încălzirea, după care să urce pe scenă. Bună seara și mulțumesc pentru invitație, sunt extrem de onorată să fiu astăzi aici, dar să mai și ofer un premiu. Felicitări, Noris, pentru această gală super frumoasă, că ai adunat atât de mulți oameni frumoși la un loc, într-un loc încărcat cu multă istorie, așa cum stă bine unei federații. Felicitări și mult succes în continuare și mă bucur că puțin mai devreme a fost premiat și Simone Tempestini. Mi-aduc aminte acum câțiva ani buni în urmă, când în mandatul meu de ministru, Simone a fost primul sportiv străin naturalizat. Și iată că am avut mână bună, pentru că, dacă nu mă înșel, cred că n-a avut un an în care să nu iasă campion național. Și doresc tuturor sportivilor rezultate cât mai frumoase, pentru că ăsta este rolul lor până la urmă, să se lupte, să fie cât mai bun, să urce pe cea mai înaltă treaptă a podiumului, pentru că acolo trăiești satisfacții greu de exprimat în cuvinte. Vă mulțumesc încă o dată, mult succes tuturor, să fiți sănătoși și să fiți frumoase! Cuvinte extraordinare care sunt cu atât mai puternice cât când vin de la un sportiv de o asemenea importanță pentru România, dar și de la un președinte de federație care, iată, a schimbat, a lăsat barca, a trecut în administrație, între timp a fost și ministru al sportului,
și acum conduce o federație care duce în continuare medalii României și care ne bucură în fiecare zi prin ceea ce face alături de sportivii dumneei. Vă felicităm și noi pe dumneavoastră și vă mulțumim încă o dată că sunteți alături, ne sunteți un exemplu. Mulțumesc și suntem pentru al 6-lea an consecutiv pe primul loc în topul federațiilor sportive naționale și mă bucur și la mulți ani fetiței dumneavoastră, domnule Siroc, dar v-am simțit lipsa acum vreo 2 săptămâni în urmă când am organizat gala, că domnul ministru era ocupat cu promovarea strategiei naționale pentru sport. N-ați insistat unde a ajuns, doamna președinte. Și cu siguranță că data viitoare nu o să fie. Ce scuze, domnului secretar de stat, pentru situația aceasta. Da, după cum vă spuneam, urmează să premiem oameni de legendă, alături de oameni de legendă care vor înmâna aceste premii și îl invităm pe scenă alături de noi pe domnul Andrei Belu, desemnat maestru al sportului în 2012, campion absolut de coastă și circuit în anul 1978-1979, poziția competiția de dezvoltare a modelului BMW E30 de competiție și de asemenea la modelul BMW 46 pe care a legat Andy Prio în campionatul mondial de turisme. Așadar avem alături de noi un campion național și un om ce a pregătit modele pentru campionatele mondiale și mulțumim domnului Belu pentru că este prezent alături de noi. Îl așteptăm alături de noi, de asemenea, pentru un premiu special și pe Doru Gându, sportiv ce a fost desemnat maestru al sportului în 1978, multiplu campion de clasă la coastă și circuit și îl invităm, după cum vă spuneam, alături de noi și trebuie să felicităm acești oameni pentru performanțele realizate. Este un moment de mare emoție și aș vrea să-l invităm alături de noi și pe domnul Dan Zărnescu, declarat maestru al sportului în 1983, de 6 ori campion național de la Iura, alături de rezultatul Ludovic Bani, în 1981, 82, 86, 87, 89 și 2001. De asemenea, aș vrea să-l invităm alături de noi și pe domnul Ștefan Vasile, declarat maestru al sportului în 1980. Cel mai bun sportiv, de asemenea, din 1990, de 3 campion absolut de raliuri, 2 titluri de campion la coastă și de asemenea un pilot cu participări internaționale. De asemenea, nu putem să nu îl invităm alături de noi pe ceea ce este Dacian Banca, un om care încă este activ din postura de dată de sportiv, de asemenea un copilot cu rezultate remarcabile, maestru al sportului declarat în 1980, campion absolut de raliuri în 1983 și 1992 alături de Toto Toma și locul 1 la Cupa României în 1996, anul în care mă nășteam și eu. Îi mulțumim domnului Banca și pentru toate aceste informații și, nu în ultimul rând, îl invităm alături de noi și pe Viorel Obrejan, proaspăt decernat maestru al sportului și de 8 ori campion de grup la viteză în coastă.
Haideți să-i aplaudăm încă o dată pe acești oameni fericiți, remarcați, Andrei Benu, Doru Gându, Dan Zărnescu, Ștefan Vasile, Dacian Banca și Viorel Obrăjean. Și dacă îmi permiteți, Ștef, aș vrea să o invit pe doamna președinte să facem o poză împreună cu acești oameni extraordinari și să-i felicit și eu la rândul meu, domnule Belu, domnule Gându, domnule Zărnescu, domnule Ștefan Vasile, domnule Banca, domnule Brejean, și să-i mulțumesc de 2 ori domnului Dacian Banca, mai trebuie să-i mulțumesc și lui Radu Dumitrescu, pentru că au inițiat acest demers și s-au ocupat ca acești oameni extraordinari care făceau medii orare de 130 de km de la oră pe probele de raliu acum 50 de ani, să fie seara asta alături de noi și să ne bucure cu ceea ce au făcut și cu ceea ce au reprezentat pentru automobilismul sportiv românesc. Aplauze cu toate.